cât cântărește inima umană și alte curiozități interesante. O inimă umană bate de 100.000 de ori pe zi. De asemenea, pompează aproximativ 7.500 de litri de sânge în fiecare zi într-o vastă rețea de vase de sânge. Aceste vase au o lungime de aproape 100.000 de kilometri. Inima este unul dintre cele mai importante organe din corp, pentru că se ocupă de circulația sângelui. Te-ai întrebat vreodată cât cântărește inima? Inima unui bărbat este mai grea decât a unei femei. Inima unui bărbat cântărește între 280 și 312 grame, iar inima unei femei cântărește între 220 și 255 de grame. Orice deteriorare a inimii sau a valvelor acesteia poate reduce puterea de pompare, forțând inima să lucreze mai mult doar pentru a ține pasul cu nevoia de sânge a organismului. Nu numai că inima unei femei este mai mică decât a unui bărbat, dar semnele că are probleme sunt mult mai puțin evidente. Când femeile au un atac de cord, și mai mult de 500.000.000 se confruntă cu acesta în fiecare an, sunt mai predispuse să aibă greață, indigestie și dureri de umăr decât durerea caracteristică în piept. Cel mai bun medicament pentru inimă? Experții în sănătate au acum dovada că râsul este un medicament excelent. Un râs bun poate trimite cu 20% mai mult sânge prin tot corpul. Un studiu a constatat că atunci când oamenii au vizionat un film amuzant, fluxul lor sanguin a crescut. De aceea râsul ar putea fi antidotul perfect împotriva stresului. Când râzi, căptușala pereților vaselor de sânge se relaxează și se extinde. Inima îți va mulțumi dacă râzi în hohote. De asemenea, oamenii de știință au descoperit că mâncatul de vreme, atât dimineața cât și seara, este asociat cu un risc mai mic de boli cardiovasculare. Cercetătorii au constatat că persoanele care mâncau micul dejun mai devreme, în jurul orei 8, aveau un risc cu 6% mai mic de probleme cardiovasculare decât cele care mâncau la ora 9. Bolile de inimă sunt cel mai mare ucigaș atât pentru bărbați cât și pentru femei. Indiferent de gen, cu toții ar trebui să ținem seama de acest sfat sănătos. Nu fumați, mențineți tensiunea arterială și nivelul colesterolului sub control și urmăriți semnele de avertizare evidente și mai subtile care ar putea arăta că inima ar putea avea probleme. Dacă ți-a plăcut acest clip, urmărește pagina Arborele Lumii pentru a vedea și alte materiale la fel de interesante.